Eu am venit cu o idee și anume că Dumnezeu, de fapt, a vrut ca să distrugă păcatul în momentul în care a distrus templul prin acea inundație. Însă mai apoi m-am gândit că dacă Avram a reconstruit templul împotriva voii lui Dumnezeu, Avram a păcătuit construind Kaaba. Logic is not a real problem with the Muslim world. Logica pentru musulmani nu funcționează foarte bine. Just like I mentioned, how could Abraham have ever built the Kaaba when Mecca did not begin as a city until 2000 years after he lived? Cum se poate ca Avram să fi reconstruit Kaaba din moment ce Avram a trăit cu 2000 de ani înainte ca să existe Kaaba? It's a good thing you're not a Muslim, Andrew, or you would be in trouble with the leaders because you're not supposed to ask analytical, logical questions like that. Jahid. Probabil acesta este. That was probabil acesta este That was Hassan's question? Oh, Hassan, very good. Yeah. Well, I don't have an answer to that, and I don't think Muslims do either. Aceasta a fost întrebarea lui Jahid și fratele de el făcea o glumă și spunea că probabil din acest motiv Jahid nu mai este un musulman, pentru că a văzut lipsa logicii în abordarea islamică. That is a very good question to ask Muslims. Aceasta este o întrebare foarte bună pe care putem să o adresăm musulmanilor. You have a question or somebody else has a question? Oh, okay, very good, very good. Yeah, I like that. Mai este o întrebare pe care Jahid a postat-o în chat. Jahid, do you want to ask the question or should I read it from the chat? Go ahead. Okay. Întrebarea, the question was, where did Muhammad get the copy of, where did Muhammad copy the tradition of Hajj, that is one of the pillars of Islam? Întrebarea este de unde a copiat Muhammad tradiția Hajjului, a pelerinajului, care a devenit mai apoi un stâlp al Islamului. Where did he get a copy of the Hajj? Where did he copy the Hajj from? From whom? From where? Oh, it was part in the Arab tradition in that area of the world at that time for hundreds of years, the Arabs once a year would make a trip to Mecca for trade purposes. Before Islam even began, it was all part of their annual trading, and it was necessary for their livelihood. Arabii, înainte ca Muhammad să apară pe scena istoriei, ei făceau un pelerinaj care avea un alt scop, și anume un scop economic la Mecca. And so he knew if he got rid of this, the annual pilgrimage, if he got rid of that the religion of Islam would never ever be accepted by the Arabs because they needed that annual pilgrimage for their existence, for their livelihood. Muhammad știa faptul că pentru a câștiga arabii, el trebuia să păstreze acest pelerinaj, pentru că pelerinajul le aducea beneficii economice. So he was forced to incorporate that into the practice of Islam, so he made it one of the 5 pillars. El a incorporat astfel Hajjul în Islam și a devenit unul dintre cei 5 stâlpi ai Islamului. But he just gave it new meaning. Dar a dat un nou înțeles pelerinajului. It was one of the pillars of Islam, one of the things that Muslims had to do on their way to earning their way to paradise.
a făcut din pelerinaj unul dintre lucrurile care sunt importante pentru un musulman, pentru că acesta să ajungă în rai. But remember, Allah is merciful, and He knows if you cannot afford, if you're a poor village person and you can't afford to go to Mecca, Allah understands. So that the fifth pillar is not absolutely necessary. Dar aduceți-vă aminte că îi spun că Allah este milostiv și în cazul în care omul este un sătean, sărac, care nu are posibilitatea să meargă. Deci dacă, just a second to finish the translation. Deci dacă acel om nu are posibilitatea să meargă, Allah nu face din acest al cincilea stâlp ceva obligatoriu. Hassan, have any of your family gone to Mecca? Jahid, a fost cineva din familia ta la Mecca? Not yet, but my grandfather went there once, and my father and mother wished to go there. Okay. Bunicul meu a fost acolo și mama și tatăl meu își doresc să meargă la Mecca. Okay, any more questions? Alte întrebări? Yeah. No more? Okay. Okay, no more questions. What's up? You okay? Yeah? Can I start? Yes. Okay, now a problem came to the Muslim community. O problemă a apărut în comunitatea musulmană. Muhammad had his first revelation of the Quran, according to him, in the year 610 AD, 610. Mohamed a avut prima revelație a Coranului, conform propriilor afirmații, în anul 610 după Hristos. He left Mecca in 622. El a plecat din Mecca în anul 622 and went to Medina. și a mers la Medina. And he died in Medina in 632. Și a murit în Medina în anul 632. Now the problem is when he died, Problema a fost că atunci când a murit, he had not set up any directions for choosing a successor. el nu a dat indicații clare pentru cine va fi succesorul lui. So he died suddenly. Și el a murit dintr-o dată. I don't know if it was a stroke, a heart attack, or whatever it was, but he died very suddenly. Nu știu dacă a murit de infarct sau de atac cerebral, însă știm că a murit dintr-o dată. He died in Medina. Și a murit în Medina. Now, when he died, as they say, he had not set up any means of choosing his successor. Așa cum am spus, înainte ca să moară, el nu a ales o modalitate în care să fie aleși succesorii lui. Now, he did not have any sons. All his sons died. El nu a avut niciun fiu, pentru că fiul lui a murit. And he had one daughter, Fatima. Și el avea o fiică pe nume Fatima. And she married one of Muhammad's cousins, Ali. Și el s-a căsătorit cu Ali, unul dintre verișorii lui Mohamed. So now what happens now? Now, Muhammad gave directions before he died. Mohamed a dat câteva instrucțiuni înainte de a muri.
Now, Muhammad's first convert to his new religion, to this new religion that he was preaching, Primul convertit la religia pe care Mohamed o predica, which at the beginning was simply a call to the Arabs to come back to the religion of Abraham. care la început a fost doar o chemare a arabilor ca aceștia să vină înapoi la credința lui Avram, He didn't intend to start a new religion. el nu a avut intenția de a începe o nouă religie. So his first convert was Abu Bakr, his close friend Abu Bakr. Primul convertit a fost prietenul lui apropiat, Abu Bakr. You'll see it right there. Can you see my arrow? Is my arrow on your screen or not? No. Okay. No. It's Abu Bakr. It was his first convert. Abu Bakr a fost primul lui convertit And was his close friend. și a fost prietenul lui apropiat. He gave instructions that his cousin, his wife's husband, his son-in-law, Ali, was to wash his body. Și a dat aceste instrucțiuni ca verișorul lui să îi spele trupul. So you had these two men. You had Abu Bakr and you had Ali. Deci erau acești doi bărbați, Abu Bakr și Ali, that Muhammad spoke about as he was nearing death. Și Mohamed a vorbit despre aceste două persoane înainte de moartea lui. Now there were quite a number of people who have become followers of Muhammad, followers of his religion. Au fost destul de mulți oameni care au devenit convertiți la această nouă religie. When he left Mecca in 622, când a plecat din Mecca în anul 622, he had a little over 100 followers. El avea un pic mai mult de 100 de convertiți. And when he got to Medina, more and more joined him. Pe când a ajuns în Medina, din ce în ce mai mulți oameni i s-au alăturat. But now in Medina, and also another thing to remember, Muhammad was buried in Medina. Un alt lucru pe care trebuie să ne-l amintim este faptul că Mohamed a fost îngropat în Medina. So his tomb, his body is in a tomb in Medina. Așa că trupul lui mort se află într-un mormânt în Medina. But it's interesting to note Dar este interesant să observăm că that in Medina there is another tomb. There's another tomb. în Medina mai este un mormânt. But this tomb is empty. Dar acest mormânt este gol. It is a tomb that has been set aside for Jesus. Este un mormânt care a fost pregătit pentru Isus. It's empty. Este gol. Why? De ce? Because Jesus, according to Islam, Jesus is now in heaven. Pentru că, conform Coranului, Isus este la momentul de față în Rai. He's alive and well. El este bine și sănătos. Și în viață. Muhammad is dead. Jesus is alive. Mohamed e mort, Isus e viu. According to Islam. În conformitate cu Islamul. And the Muslims believe that one day Jesus is going to come back to earth. Și musulmanii cred că într-o zi Isus se va întoarce pe pământ. Allah has appointed Jesus to be judge. Și Dumnezeu l-a numit pe Isus ca să judece. Where did they get that idea from? De unde au venit ei cu ideea aceasta? Let me read Acts 17:31. I preached on this Sunday, Easter Sunday, Acts 17:31.
Vom citi Fapte 17:31. And what does Paul say in his message here? Ce spune Pavel în acest verset? For God has set a day when he will judge the world with justice by the man he has appointed. He has given proof of this to everyone by raising him from the dead. So Jesus is appointed by God as the judge. Pentru că a rânduit o zi în care va judeca lumea după dreptate, prin omul pe care l-a rânduit pentru aceasta și despre care a dat tuturor oamenilor o dovadă netăgăduită prin faptul că l-a înviat din morți. Deci Dumnezeu l-a numit pe Iisus Hristos ca judecător. So Muslims believe that one day Jesus is going to come back and judge the world. Deci musulmanii cred că într-o zi Iisus va veni și va judeca lumea. Traditional Islam says he's going to destroy every cross. Islamul tradițional afirmă că Iisus, când va reveni, va distruge toate crucile. That's why the Muslims hate the cross, because they say Jesus is going to destroy the cross when he comes back. So they hate it. De aceea, musulmanii urăsc crucea, pentru că ei spun că Iisus, când va veni, va distruge toate crucile. He's also going to kill all the pigs. De asemenea, va omorî toți porcii. And he's going to convert the world to Islam. Și va converti lumea la Islam. Okay, back to a successor for Muhammad. Ne întoarcem la succesorii lui Mohamed. Okay, you want the reference of Jesus being judged from the Quran. Okay, I'll get that later. Somebody wants a reference of Jesus being the judge from the Quran. We'll have to, I think that's in the Hadith more than the Quran. Cineva dorea o referință din Coran unde apare că Iisus va fi judecător, însă cred că referința nu se află în Coran, ci în Hadith, adică în tradiția islamică. I'll look it up. Now, how did the Muhammad is dead? He's gone. Now what? Is the community going to be thrown into confusion? Acum Mohamed este mort. Ce o să facă comunitatea lui odată ce el a murit? Why do the Muslims hate the Christians? Because the Christians love the cross. They talk about the death of Jesus. They talk about Jesus as the Son of God, and they feel that's blasphemy. That's a sin, the unpardonable sin. That's why they hate Christians. Acum, de ce urăsc musulmanii pe creștini? Pe de o parte că creștinii vorbesc despre cruce, ei de asemenea vorbesc despre faptul că Iisus este Fiul lui Dumnezeu și musulmanii cred că creștinii blasfemiază în momentul în care îl numesc pe Iisus Fiul lui Dumnezeu. Yeah, Jesus made his Hajj every year with his parents to Jerusalem. As a young boy, he would go every year to Jerusalem. Okay, now how are they going to choose their successor? Mohamed mergea în fiecare an în pelerinaj. Acum, întrebarea este cum trebuiau ei, urmașii lui Mohamed, să aleagă succesorii lui. There were two ideas as to how the successor should be chosen. Erau două idei a modului în care trebuia ales succesorul lui Mohamed. One group believed the community of Muslims should make the choice. It should be a choice made by the community. Un grup susținea faptul că alegerea succesorului trebuie să fie făcută de comunitate. And at Mecca, the new leaders of the Muslims, when Muhammad was sick and dying, he asked Abu Bakr to take his place leading the prayers.
Acum, când Mohamed se afla la Mecca, înainte de a muri, Mohamed i-a spus lui Abu Bakr să preia el conducerea rugăciunilor. So he was his close friend. This was a natural thing for him to do. El era prietenul lui apropiat, așa că era un lucru natural pe care putea să-l facă. So the majority of the Muslims said Muhammad indicated in this way that Abu Bakr should be his successor. Așa că unii musulmani au spus că prin această cerere, Mohamed a vrut să arate faptul că își dorea ca Abu Bakr să fie succesorul lui. But there was a small group of Muslims, mainly Muhammad's family, that said, no, the leadership should be hereditary. It should be a member of Muhammad's family. A existat însă și un grup mai mic, care era format în special din familia lui Mohamed, care susțineau că succesorii trebuie să fie aleși în mod ereditar și trebuie să fie din familia lui Mohamed. And because Ali was his cousin, his son-in-law, and he was very close to Ali, and he asked Ali to wash his body when he died, Muhammad's family believed that in this way Muhammad was saying it should be Ali who should replace him. Și pentru că Ali era verișorul lui Mohamed și pentru că Mohamed, înainte de moarte, i-a spus lui Ali că el trebuie să fie acela care va spăla trupul, ei susțineau faptul că Mohamed indica prin aceasta că Ali trebuia să fie succesorul lui. So they argued back and forth. Ei s-au tot certat cu privire la această decizie. And then finally they decided that it should be Abu Bakr. Și în cele din urmă au decis că trebuie să fie Abu Bakr. This was the majority view. Majoritatea a avut această decizie. He was an older man. He was a good friend of Muhammad's, and he knew how to lead better than Ali, who was younger. El era un bun prieten al lui Mohamed, era mai în vârstă și avea capacități de lider, de a conduce, mai mult decât avea Ali. But Ali's family was not happy. Dar familia lui Ali nu era bucuroasă, They mulțumită. did not accept this decision. Și nu au acceptat această decizie. So, Abu Bakr became the leader, the successor to Muhammad. Abu Bakr a devenit succesorul lui Mohamed. So after Muhammad died, there were tribes of Arabs that said, well, Muhammad's now dead, so we're going to go back to our old religion, animism. După ce Mohamed a murit, multe triburi arabe au spus, acum că Mohamed a murit, noi ne vom întoarce la religia noastră tradițională, anterioară, animistă. So Abu Bakr organized an army. Și așa că Abu Bakr a pregătit o armată. And he forced all the Muslims to remain in Islam. Și a forțat toți musulmanii să rămână în islam. And he began to conquer all of Arabia. Și a început să cucerească toată Arabia. And he led armies into Palestine and lower Iraq. Și a condus armate în Palestina și în partea de jos a Irakului. And then Abu Bakr died. Și apoi Abu Bakr a murit. And Umar succeeded him. Umar took over after Abu Bakr died. Și după ce Abu Bakr a murit, la conducere a venit Umar. And he took the Muslim armies into Egypt and farther on into Egypt and into western Iran.
Și Umar a dus mai departe islamul în Egipt și în partea de vest a Iranului. And he was killed by one of his slaves. Și el a fost omorât de unul dintre sclavii lui. Then Uthman took over. Și apoi Uthman a venit la conducere. And he was also assassinated by another Muslim. Și el a fost la rândul lui omorât de un musulman. But before he died, he collected all the different portions that were written down about the Quran. He collected all these portions together and made them into one book, which is the Quran that we have today. Însă, înainte de a muri, Uthman a fost cel care a colectat diferitele porțiuni ale Coranului care erau disponibile la acea vreme și le-a pus într-o singură carte. We will talk more about how that happened when we study the Quran. Și vom vedea mai multe lucruri despre cum s-a întâmplat lucrul acesta când vom studia despre Coran. So you have Abu Bakr, you have Umar, you have Uthman, and now you have, after he was assassinated, Ali took over. Deci la început a fost Abu Bakr, apoi Umar, apoi Uthman și după ce Uthman a fost asasinat, a urmat la conducere Ali. But after 5 years, Ali was assassinated. Dar după 5 ani, Ali a fost și el asasinat. So the first 4 successors to Muhammad are called the rightly guided caliphate. Și acești 4 succesori ai lui Mohamed, primii 4, sunt numiți califii bine călăuziți. And you must keep in mind that this is called the golden age of Islam under these 4, under Muhammad and then the 4 caliphs. Trebuie să înțelegeți faptul că această perioadă, în timpul celor 4 califi, este considerată epoca de aur a islamului. And that's called the caliphate. Și această perioadă este numită califat. Period of the caliphate. Caliph is a title given to a ruler within Islam. Califul este un nume care este dat unui lider din islamic. So the Islamists, the fundamentalists, they want to go back to the golden age of Islam. They want to recreate Islam as it was practiced and as it was lived in this period under Muhammad and the 4 caliphs after him, the rightly guided caliphs. Extremiștii vor ca să se întoarcă la epoca de aur, cu practicile și cu modul în care se trăia în acea perioadă. Now, after Ali was assassinated, după ce Ali a fost asasinat, he had 2 sons. El avea 2 fii. He had Hassan. L-a avut pe Hassan. Hassan, are you listening? Hassan, asculți? And he also had Hussein. Și l-a avut de asemenea pe Hussein. Now, Hassan was Ali's oldest son. Hassan era fiul mai mare al lui Ali. And he was asked to take over the leadership after his father, Ali, was killed. Și a fost rugat ca să preia conducerea după ce tatălui Ali a fost ucis. Now, it's very important that you listen and understand what's happening now. Dar e foarte important să ascultați și să înțelegeți ce s-a întâmplat. In the church of Jesus Christ, the church is divided into two basic communities. There's the Protestant, and then there is the Catholic. Biserica lui Hristos este împărțită în 2 mari grupări, pe de o parte protestanții, pe de altă parte catolicii. In Islam, there's also 2 major communities, 2 major groups.
Și în islam există două mari comunități, două mari grupuri. There are the Sunni and there are the Shiite. Sunt suniții și șiiții. Okay, now we're going to see how this happened. Și vom vedea cum a avut loc această împărțire. Hassan should have taken over the leadership. Hasan ar fi fost cel care trebuia să preia conducerea. He was Ali's oldest son, El era fiul cel mai mare al lui Ali. but Hassan refused. Dar Hasan a refuzat. Hassan had a problem. Hasan a avut o problemă. He loved women, El iubea femeile. and so he thought, if I become leader, it will take away my time with the women. So he didn't want to. He wanted to have time to spend with women. El credea că dacă el iubea femeile și credea că dacă el va deveni liderul islamului, el nu va mai avea timp pentru femei. So Hussein took over leadership after Ali died. Și așa că Hussein a fost cel care a preluat conducerea după ce Ali a murit. And he led the community until he was assassinated in 680. Și el a condus comunitatea musulmană până în anul 680, când el la rândul lui a fost asasinat. So from the very beginning of Islam, you had assassination and acts of terror in the Muslim community. Încă de la început, în istoria islamului, au existat asasinări și acte de terorism. Umar, Usman, Ali, and Hussein, they were all assassinated. They were all killed. Umar, Usman, Ali, Uthman, toți au fost asasinați. So now, Hussein became the replacement for Ali. Și așa că Hussein a devenit înlocuitorul lui Ali. Now, the word Shiite means the party of Ali, the political party, the movement of Ali. Acum, cuvântul șiit provine de la un cuvânt care înseamnă partidul lui Ali sau gruparea lui Ali. So now you have the Shia is Muslims, and you have the Sunni Muslims. Deci există aceste două mari comunități, comunitatea suniților și comunitatea șiiților. What's the difference between the two? Care este diferența dintre cele două? Well, the Sunni Muslims, Musulmanii suniți, the basis of their authority and their directions and their instructions își extrag autoritatea și autoritatea. They have Muhammad as their example. Îl au pe Mohamed ca și exemplu. So they have the Quran and the Hadith. Au Coranul și au Hadithul. Now the Sunni are different. I mean the Shia Muslim, the Shiite are different. Musulmanii șiiți sunt diferiți. They take the authority of the Quran. Ei acceptă autoritatea Coranului. But they do not take the Hadith as an authority as much as the Sunni. Dar nu consideră haditurile o autoritate atât de mare precum o fac suniții. For the Sunni, their direction comes through their leaders. Pentru suniți, îndrumările vin prin liderilor. So the question of authority in the Muslim community is very important. Ideea aceasta a autorității în comunitatea musulmană este foarte importantă.
At the time of Muhammad's death in the 7th century, there were three theories. There were three theories on how on authority, the source and the nature of authority in the Muslim community. La momentul morții lui Mohamed, în secolul al XVII-lea, existau trei teorii cu privire la sursa și autoritatea în comunitatea musulmană. There were, first of all, there was the Kharijites, Kharijites, the succeeders, the Kharijites. Erau pe de parte Kharijites, adică cei care reușeau să învingă. They were the strict fundamentalists, strict followers of Islam and the teaching of Muhammad. They were very fundamental, very strict, very radical. Ei erau foarte stricți, foarte fundamentaliști și foarte extremiști. This was shortly, right after Muhammad's death, the Kharijites came into being. Kharijiții au apărut la foarte scurt timp după moartea lui Mohamed. They were very aggressive and at times were very violent in their application of Islam to the life of the community. Ei erau foarte agresivi și foarte violenți în aplicarea principiilor lui Mohamed în viața musulmanilor. They said if a leader did not follow Islam to the extreme, if they were not strict followers of the rules and laws of Islam, they should be removed from office and they should be put to death. Ei spuneau că dacă liderii nu urmau tocmai în mod extrem regulile și legile islamului, ei trebuiau îndepărtați de la conducere și omorâți. We see this very much in the world today, in the world of Islam. Vedem lucrul acesta foarte mult în islamul actual, din vremea noastră. There's movements within the Muslim community to get rid of leaders who are not strict followers of Islam, who do not apply the Sharia law of Islam. Există mișcări în cadrul islamului care pledează pentru lucrul acesta, pentru îndepărtarea liderilor care nu aderă în mod strict la Sharia, la legea islamică. The extreme followers of Islam in the laws of Islam today, we call them the Salafis. Salafiții sunt urmașii aceștia extremiști al lui Mohamed. Hassan, do you have Salafis in Bangladesh? Hassan, voi aveți salafiți în Bangladesh? I don't know exactly. Yeah, the Salafis are the very strict followers of the laws of Islam. They're very strict. And we have a similar kind of group which is Jamatis, and the Jamatis has the similar faith and very radical in their belief. Okay, do you have Wahhabis? No, I think they are very minor, or they are hidden, like mixed, but they are not major. We have a Sunni Muslim who are majority here. Okay. So the first. Întrebarea era dacă în Bangladesh sunt aceste tipuri de musulmani radicali și Jahid spunea că există un tip de musulmani radicali care se numesc Jamatis și probabil sunt și wahabiți, însă nu în procentaj mare. Okay, that was the first idea, the first theory on authority, on the nature of authority, is the Kharijites
and they were very strict in applying Islam in a very strict way. And if the rulers did not follow Islam in a very strict manner, they should be killed and rejected. Aceasta a fost prima teorie din cele trei cu privire la modul în care trebuia aplicată autoritatea și am văzut că prima teorie prevedea ca liderii care nu aderau în mod strict la principiile islamului trebuiau îndepărtați. So that now the second theory was that of the Shiites. Acum, cea de-a doua teorie era cel a șiiților. The Shiites believed that God gave direction to the community through the Quran and also through the imams who were of Ali's family. Acum, ei credeau că Dumnezeu a dat indicații prin Coran și de asemenea prin imam, dar doar prin acei imam care aparțineau familiei lui Ali. The Sunnis said that authority was in the Quran and in the Hadith. Suniții spuneau că autoritatea se găsește în Coran și în Hadith. Does everybody know what the Hadith means? Știe toată lumea ce este Hadithul? I will tell you if you don't know. The Hadith is a record. It's 6 volumes. It's a 6-volume set. And it has recorded everything that Muhammad said and did that is not recorded in the Quran. Hadithul este de fapt o serie de 6 cărți care include tot ce a spus și tot ce a făcut Mohamed, lucruri care nu sunt incluse în Coran. So after Muhammad died, the scholars in the community began to put together books, writings of what Muhammad said and did on different După moartea lui Mohamed, comunitatea a început să colecteze cărți și scrieri cu ceea ce a spus și a făcut Mohamed.